OMS, cuyo fin último es prepararse ante el auge de enfermedades infecciosas y amenazas transfronterizas en salud. Es por ello que los países de la organización están OMS, al cărui scop final este să se pregătească pentru creșterea bolilor infecțioase și a amenințărilor transfrontaliere pentru sănătate. De aceea, țările organizației sunt. Es por ello que los países de la organización están trabajando conjuntamente en este nuevo instrumento mundial con el objetivo de ofrecer una mejor protección a la sociedad. De aceea, țările organizației lucrează împreună la acest nou instrument global cu scopul de a oferi o mai bună protecție societății. Conocimientos sobre nuevas enfermedades infecciosas, el Tratado de Pandemias apuesta por el aumento de la capacidad de laboratorio y de vigilancia necesarias para detectar las enfermedades. Cunoștințe despre noile boli infecțioase, tratatul pandemic se angajează să crească capacitatea de laborator și de supraveghere necesară pentru detectarea bolilor. ¿Qué es la aterradora enfermedad X, el patógeno que según la OMS causará la próxima pandemia? Care este terifianta boală X? Agentul patogen despre care OMS spune că va provoca următoarea pandemie. El Foro Económico Mundial, FEM, 2024, que comenzó el lunes en Davos, Suiza tendrá como eje principal la discusión sobre los posibles efectos de esta pandemia. Un panel de la OMS se unirá. Forumul Economic Mondial, WEF, 2024, care a început luni la Davos, Elveția, va avea ca accent principal discuția asupra posibilelor efecte ale acestei pandemii. Se va alătura un panel al OMS. Otros funcionarios de salud para discutir el peligro de esta desconocida amenaza. Alți oficiali din domeniul sănătății pentru a discuta despre pericolul acestei amenințări necunoscute. Se acerca la próxima gran pandemia. Ya está en el horizonte y podría ser mucho peor, matar a millones de personas más, que el anterior, dijo Kate Bingham, jefa del grupo de. Vine următoarea mare pandemie. Este deja la orizont și ar putea fi mult mai rău, uciderea a milioane de oameni mai mulți, decât ultimul, a declarat Kate Bingham, șefa departamentului. Jefa del grupo de trabajo sobre vacunas del Reino Unido, y Tim James, en su libro de 2022, The Long Shot, la posibilidad remota, en español. Șeful grupului operativ pentru vaccinuri din Regatul Unit și Tim Hames, în cartea sa din 2022 The Long Shot, la comunidad científica alertó a los líderes mundiales sobre la posibilidad de una nueva pandemia que podría llegar a producirse en los próximos años, conocida como enfermedad X. Comunitatea științifică a alertat liderii mondiali despre posibilitatea unei noi pandemii care ar putea apărea în următorii ani, cunoscută sub numele de boala X. Por ello, el Foro Económico Mundial, FEM, 2024, que comenzó el lunes en Davos, Suiza tendrá como eje principal la discusión sobre los posibles efectos de esta pandemia. În acest motiv, Forumul Economic Mondial, WEF, 2024, care a început luni la Davos, Elveția, va avea ca accent principal discuția asupra posibilelor efecte ale acestei pandemii. Un panel de la Organización Mundial de la Salud, OMS, se unirá a otros funcionarios de salud para discutir la amenaza a la salud en el FEM el miércoles, según un informe de Forbes. Un grup al Organizației Mondiale a Sănătății, OMS, se va alătura altor oficiali din domeniul sănătății pentru a discuta despre amenințarea sănătății la WEF miercuri, potrivit unui raport Forbes. Tedros Adhanom Ghebreyesus, director general de la OMS, se unirá a responsables políticos y miembros de la industria de la salud para considerar cómo prepararse para la aparición de un patógeno. Directorul general al OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, se va alătura factorilor de decizie și membrilor industriei sănătății pentru a analiza cum să se pregătească pentru apariția unui agent patogen.